Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flori de Loto. Eu sunt Nina și sunt gazda voastră. Azi voi face o lectură generală pentru anul 2025, care se apropie cu pași repezi către noi. Și am să vă povestesc un pic despre vibrația acestui an, așa ca o mică introducere. Este anul pusnicului. De ce? Pentru că astea sunt, este un an cu vibrație nouă, iar arcanul major cu numărul 9 este pusnicul. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că va fi un an în care, indiferent de zodia în care suntem, va trebui să fim așa un pic mai introspectiv, să ne dăm seama de ce s-au întâmplat multe experiențe, multe lucruri de-a lungul ultimilor 8 ani, da? Pentru că anul 2025 va fi un an de închidere a unei etape de 9 ani, mă scuzați. Deci este cumva ultimul an în care noi putem pregăti pământul, terenul, da? Pentru un nou început, pentru un nou ciclu de viață. Este anul în care ne vom uita în urmă și vom vedea unde am greșit, unde trebuie să mai lucrăm, unde trebuie să mai reparăm ceva. Este anul studiului, este anul în care poate apărea sau nu, mai mult sau mai puțin la unii dintre voi, nevoia de singurătate, nevoia de a analiza poate mai bine anumite lucruri, anumite informații. Este un an în care suntem mai înclinați spre a cunoaște mai mult, spre a studia mai mult. Este un an, aș spune, destul de bun, mai ales pentru cei care își încep poate o carieră profesională, dar și unde studiul este important. Este un an în care, de asemenea, pot apărea anumite informații care s-au pierdut în timp și de care poate aveați nevoie la un moment dat, dar per general este un an al introspecției, a ne da seama care este de fapt scopul nostru sau unde trebuie să schimbăm ceva. Acum, paradoxal, am Marele Preot, care este arcanul major care vă reprezintă pe voi. Și cu Marele Preot este acea energie care te îndeamnă să faci ceea ce este corect, care te îndeamnă să găsești soluții la anumite probleme într-o modalitate cât mai corectă, care te îndeamnă la tradiționalism, care te îndeamnă la, la a face lucrurile cât mai corect posibil, da? Și bazate pe principii tradiționale. Aceste două arcane, arcanul vostru și arcanul anului 2025, adunate prin reducere pitagorică, un pic, ne va da, imediat să găsesc arcanul, gata, l-am găsit, ne va da arcanul major, moderația, care ne vorbește de echilibru, ne vorbește de răbdare, ne vorbește de capacitatea de a te adapta la noi locuri, la noi situații, la noi persoane și de a evita conflictele cât se poate de mult. Deci, care este arcanul care pe voi vă va ajuta, ca să zic așa, de-a lungul lui 2025, este acest arcan. Acum, un alt paradox. Voi sunteți printre primele 6 zodii din horoscop, din zodiac, care veți avea parte în acest an 2025 de un an de autocunoaștere foarte profundă. Vă veți redescoperi pe voi așa cum sunteți voi, dar într-o versiune mult, mult mai bună. De ce spun acest lucru? Aici avem arcanul moderația, numărul 14, care prin reducere pitagorică, ce să vezi, ne va da arcanul numărul 5.
Deci, în acest an, ajutați de echilibru, ajutați de răbdare, de adaptare la noi situații, la noi locuri, la noi persoane. Asta vă va ajuta să vă redescoperiți pe voi într-o variantă mult mai îmbunătățită. Va fi un an destul de plin de transformări, un an plin de pregătiri. De ce? Pentru că se încheie un ciclu de 9 ani și trebuie să pregătim, da? Cum pregătesc agricultorii pământul primăvara, da? Sau de iarna, de fapt. Spre toamnă îl pregătesc pentru primăvară să poată semăna și să poată culege roade bune. E cam așa este și anul 2025, un an în care trebuie să pregătim terenul, da? Depinde de noi în ce fel îl pregătim. Bun, haideți să vedem roata astrologică ce ne spune, dragilor, pentru voi. Îmi cer scuze pentru voce, încerc pe cât posibil să fac lecturile, mai ales că acestea anuale sunt un pic mai lungi, așa că, dragilor, puteți să vă găsiți un timp, da, cu o ceșcuță de cafea, de ceai, de ce vă doriți voi, și haideți să începem. Și avem prima casă sau luna lui ianuarie, a doua casă, februarie, martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, septembrie, octombrie, noiembrie și decembrie. Și voi scoate o carte surpriză, un eveniment surpriză pentru voi, dragilor din Taur, care va avea loc de-a lungul acestui an. Să vedem perioada sau care este surpriza anului 2025 pentru zodia Taur. Vom pune aici în mijloc și haideți să începem. Da? Haideți să începem și să vedem. Ianuarie sau prima casă. Care va fi personalitatea ta sau cum te vei arăta lumii? Te vei arăta lumii ca un rege de bâte. Te vei arăta lumii pus pe fapte mari. Încă din luna lui ianuarie nimic nu te poate opri, nu-ți mai este frică de provocări. Încerci să vezi în viitor pe un termen mai lung, iar chiar dacă treci sfârșitul de an 2024 și începutul lui 2025 te poate prinde într-o perioadă destul de grea, va fi o perioadă temporară, asta te va întări, asta te va face să fii mai puternic, mai puternică, da? Asta, de fapt, aș putea spune că e posibil ca o persoană, probabil cu conexiuni, cu legături în zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător, să aibă un aport în rezolvarea unei situații, a unei probleme pe care ai putea să o ai de-a lungul lunii lui ianuarie. Dar, per general, tu, lumii, te vei arăta puternic, puternică, fără frică și aș spune că îți vei folosi istețimea. Îți vei folosi istețimea de a obține lucruri care îți pot aduce chiar și bănuți. Casa a doua sau luna lui februarie avem 6 de spade. Casa a doua ne vorbește despre finanțe, despre resurse, despre posesiuni. Luna lui februarie spune că îți vei lua bocceluța, da, și metaforic și atât la propriu cât și la figurat, da? Cumva vrei să lași în urmă o anumită situație financiară, o situație financiară care nu ți-a căzut foarte bine în ultima perioadă. Dacă ai luptat pentru o anumită sumă de bani, e posibil să o obții într-un final.
Dar în general aș spune că ai trecut printr-o perioadă destul de dură din punct de vedere financiar. Nu? În ultima vreme apare o schimbare care va cere timp, apare posibil o călătorie pe care va trebui să o faci tocmai pentru a încerca să stabilizezi, a încerca să lași în urmă o situație financiară un pic mai complicată. Casa a treia, care este potențialul tău, avem un 5 de spade. Chiar dacă e posibil în luna lui martie să treci prin anumite conflicte, să treci prin anumite tensiuni, trebuie să vă spun că toate aceste lucruri și potențialul tău este că îți dai seama că răzbunarea nu merită. Poate îți dai seama că aceste conflicte, aceste tensiuni, nimeni nu are de câștigat din ele. E posibil, nu știu, să călătorii scurte, la anumite călătorii scurte să ai parte de anumite tensiuni, să ai parte de anumite conflicte. Dar, cumva, îți dai seama că sunt tensiuni care nu duc nicăieri, în care nimeni nu are de câștigat. Așa că, cumva, nu știu, dar în același timp parcă aceste conflicte, parcă nici nu poți să le eviți. E posibil să apară așa anumite dezacorduri, dar îți dai seama, ești conștientă că nu duc nicăieri, dar parcă nici nu poți să le eviți. De-a lungul lunii lui. Asta spune, e ca un fel de... Și aceste conflicte, eu spune că vin mai mult pe partea asta, ori a invidiei, ori a geloziei. Nu mi-apare așa ca o învergură extraordinar de mare. Acum, casa a patra. Casa a patra care ne vorbește de familie, ne vorbește de casă, cum ești tu în interiorul familiei tale, și avem un 7 de cupe. Dragii mei, luna lui aprilie, aș spune că sunteți destul de tentați să luați o anumită ofertă în serios. O ofertă relaționată cu familia ta. Mama, tata, frați, surori. În general, rădăcinile tale. Mare grijă la aceste oferte care vin din partea unor membri ai familiei tale, la familia ta, nu relația ta, nu familia pe care ai construit-o tu, familia ta. Pentru că cumva parcă lucrurile nu sunt chiar așa cum par. Și asta e posibil să se întâmple undeva în luna lui aprilie. Luna mai sau casa a cincea, ce te face să fii mândru sau ce te face să te simți special? Și avem turnul. Cred că ce te face să te simți special de-a lungul lunii lui 2025 și în special, posibil chiar în luna lui mai, faptul că ești mai precaut, faptul că nu vrei să mai comiți greșeli, faptul că nu mai vrei să intri în conflicte, faptul că ai început să fii poate mai econom și să știi să faci economii, sau poate pur și simplu ți-ai dat seama că de multe ori lucrurile negative care vin în viața noastră și ne ia așa pe nepregătite, ele vin ca să ne învețe ceva. Și poate îți dai seama de acest lucru, pentru că casa a cincea este casa care ne vorbește de creativitatea ta. E adevărat că ne vorbește și despre copii. Și eu aș mai spune că unii dintre voi care aveți copii, luna lui mai, e posibil să se întâmple ceva care în aparență să fie ceva, să apară ca ceva negativ, dar care de fapt, pe termen lung, să vă dați seama că de fapt dacă nu se întâmpla acel lucru,
atunci nu exista o schimbare pozitivă, poate relaționată cu unul din copiii voștri sau poate chiar relaționată cu voi. Mergem mai departe și casa 6 sau luna lui iunie, care ne vorbește despre muncă. Casa muncii, avem un as de spade care ne vorbește de claritate, ne vorbește de siguranța că ești pe drumul bun, că ceea ce faci este corect la locul de muncă. O activitate e posibil pentru unii dintre voi pe care e posibil să o începeți și care nu are nimic de văzut cu ceea ce făceai tu înainte. Da? Ne vorbește de un nou stil de viață, posibil de un nou job, de un nou proiect de viață și de lucruri care în general vin în viața voastră, dar într-o modalitate foarte clară, foarte transparentă. Da? Unii pot obține un job foarte important, dar un job diferit față de ce ați făcut până acum, cu o activitate total diferită. Și asta ar putea să fie și în luna lui iunie. Luna iulie vine cu îndrăgostiții. Casa a 7-a. Casa a 7-a care ne vorbește de perechea ta. De perechea ta pentru cei care aveți o pereche, dar în același timp ne poate vorbi și de dușmani, da? De inamicii aia declarați pe care îi știm. Iar pentru cei care nu aveți pe cineva în acest moment, de asemenea ne mai poate vorbi de apariția cuiva în viața voastră. Îndrăgostiții vin cu acea decizie importantă pe care o veți lua vis-a-vis de o persoană importantă pentru voi la nivel amoros. Posibil să faceți un compromis important. De ce? Pentru că sunteți dispuși să faceți o schimbare în viața voastră. Unii își vor găsi perechea, alții care aveți o pereche veți face pasul decisiv și poate veți fi ceruți sau veți cere în căsătorie, veți oficializa această relație sau se vor lua decizii asupra, asupra schimbării unei situații relaționate cu viața voastră intimă. Că în ceea ce privește dușmanii, ce să vă spun, că unii dintre voi care, chiar dacă posibil să aveți ceva inamici pe care îi cunoașteți, pe care îi știți, veți lua o decizie importantă vis-a-vis de acest personaj, da? Dar va fi o decizie în care va implica un compromis. Nu știu dacă asta posibil să se întâmple în luna lui iulie. August sau luna sau casa a 8-a vine cu este casa care ne vorbește foarte mult de mândria voastră, de mișcările tectonice din relațiile voastre interumane, atât familiare cât și relaționale. Aș spune cu acest doi de bâte că luna lui August vine cu o situație familiară care te pune un pic în dilemă. Atât poate pentru unii în relație, cât și cu restul familiei. Posibil să fie alte persoane care să influențeze oarecum această dilemă voastră, aceste semne de întrebare și să vă facă să ieșiți din zona voastră de confort. Posibil să faceți anumite călătorii, poate pentru a rezolva aceste situații. Da? Vă va obliga cumva să ieșiți din zona voastră de confort de-a lungul lunii lui August. Poate chiar să vă doriți o mică vacanță tocmai pentru a ieși din toată această stare de tensiune, poate, sau pur și simplu de a, cum să spun eu, de a vă regenera, de a vă reîncărca, da? Bateriile. Este casa care în general vine cu nu știu, poate unii dintre voi va trebui să o faceți. Este ceva care vă va transforma în luna lui August. În luna lui August și posibil să aibă și să fie de natură karmică. Nu știu, să vină o situație în care să-ți dai seama de niște lucruri importante
legate poate de familia ta, legate poate de copiii tăi, posibil legate de anumite bunuri sau de niște bani ținuți la comun cu alte persoane. Casa nouă sau casa curiozității, casa găsirii răspunsurilor sau a evenimentelor atât religioase, spirituale cât și academice, sau a călătorilor lungi, sau luna lui septembrie. Avem un cavaler de spade care îmi vorbește de o călătorie posibil mai lungă pe care sunteți hotărâți să o faceți probabil în luna lui septembrie, dar această carte vine și cu o mică atenționare. Și care este aceea că trebuie să ai un plan bine gândit. Nu fă lucrurile haotic. Da? Pentru că acest cavaler de spade este o carte foarte bună atunci când ai un plan gândit, ești rațional, da? Îți folosești istețimea și nu le faci totul haotic, așa, la ghici. Atâta timp cât există un proiect bine gândit, un plan bine gândit, atunci lucrurile nu au cum să iasă rău. Atunci chiar lansează-te în forță și mergi către înainte. Aș putea spune că sunteți foarte curioși în găsirea unor răspunsuri. Și pentru asta vreți să faceți această călătorie mai lungă, posibil în luna lui septembrie. Octombrie vine cu arcanul anului, vine cu pusnicul, da? Pusnicul care în casa a 10-a ne vorbește de cele mai mari reușite ale tale poate în carieră, da? Sau cum te văd ceilalți, oportunități care în general să te ajute să obții ceea ce tu îți dorești. E posibil pentru unii dintre voi să începeți un curs, un studiu, tocmai pentru a obține o mare reușită, ceva ce pe voi vă interesează. Cum te vor vedea ceilalți? Te vor vedea precum un pusnic, te vor vedea foarte retras, te vor vedea poate căutând singurătatea, dar nu pentru că asta îți place, ci pentru simplu fapt că vrei să evoluezi, vrei să știi mai mult, vrei să dobândești acele cunoștințe care te pot ajuta să avansezi. De asemenea, ce ar mai fi de spus vis-a-vis de pusnic, că informația face toți banii. Informații importante vor ajunge la tine, iar asta te va ajuta pe tine să ai o mare reușită în carieră la nivel profesional. Luna noiembrie sau casa 11 vine din păcate cu o pierdere. Avem un 5 de cupe. Casa 11 ne vorbește de speranță și de lucruri care te pot lua prin surprindere. Dragilor, e posibil ca luna noiembrie sau de-a lungul acestui an să vină o situație în care într-adevăr să pierzi ceva. Eu nu pot să vă spun ce nu văd. Și cărțile au, de fapt, nicio carte nu este nici foarte pozitivă, nici foarte negativă. Poziția pe care se află este cea care o face, să zicem, negativă sau pozitivă. În cazul vostru, posibil luna lui noiembrie anului viitor să fie o lună în care să fiți foarte decepționați de ceva. Să fiți, poate unii dintre voi, blocați în trecut. Ceva, e posibil să pierdeți pe cineva drag și lucrul ăsta să vă blocheze. Cum de asemenea e posibil, poate pentru unii dintre voi, să aveți așa o stare de vinovăție. Alții poate nu pot vedea lucrurile foarte pozitiv. Alții dintre voi poate nu reușiți să vă iertați
pe voi sau să iertați pe alții. Pentru alții dintre voi pot apărea anumite întârzieri. Pentru alții se poate termina o relație. Pentru alții se poate pierde pe cineva drag, atât poate din punct de vedere terenal, cât și spiritual. Este, aș spune, lucru care te va lua prin surprindere, lucruri care posibil să se întâmple la un eveniment sau să-l afli la un eveniment. Surpriza nu este una chiar plăcută. Decembrie, închidere de an 2025 și a 12-a casă, care îmi vorbește de ceva superior. Faptul că divinitatea, universul cumva preia controlul. Este momentul în care nu este bine să luăm decizii importante. De ce? Pentru că nu putem vedea clar anumite situații. Cam asta reprezintă casa 12-a. Dar paradoxal avem Marea Preoteasă care ne vorbește de asemenea de aceste lucruri. Marea Preoteasă vine cu... este o carte spirituală și se pare că sfârșitul lui 2025 te va găsi mai atractiv, mai atractivă, te va găsi mai puternic, mai puternică, nu vei răspunde invidiilor, nu vei mai răspunde bârfelor și nu vei mai participa la ele. Vei avea o surpriză plăcută la sfârșitul de an 2025, chiar dacă există cineva care nu e total cinstit cu tine. Vei ști cum să obții informații și eu aș spune că din punct de vedere amoros vei încheia anul într-o stare de magie, o relație plină de sensibilitate și chiar și pentru cei care într-un final anul 2025 nu vor reuși să rămână alături de cineva, totuși vor avea acea capacitate de a atrage privirile, veți fi foarte magnetici la sfârșitul lui 2025. Este o perioadă în care nu te vei hazarda să iei decizii importante și bine faci. De ce? Pentru că situațiile cumva vor fi un pic neclare. Și în felul ăsta te vei redescoperi pe tine. Care este surpriza anului 2025? Surpriza anului este legată de cifra 7, de perioada între 23 septembrie, 23 octombrie, în care ți se spune: bucură-te de timpul tău. O surpriză plăcută care vine în perioada zodiei Balanță, nu știu dacă va avea legătură cu voi sau să vă spună ceva zodia Balanță. Cert este că este o perioadă în care apare necesitatea de un echilibru, necesitatea de a acorda mai multă atenție relației tale și necesitatea de a căuta armonie. Eu aș spune că ceva important se va întâmpla în această perioadă și are foarte mare legătură cu cifra 7. Mai jos avem 7 săptămâni, 7 luni. Da? Deci are legătură cu cifra 7. Haideți să mai scoatem încă un mesaj pentru voi, dragii mei, din zodia Taur. Un mesaj pentru anul 2027. Foarte interesant. Avem numărul 9 și de asemenea, dragii mei, ia uitați-vă, zodia Balanță. Deci avem cifra 7, cifra 9 și zodia Balanței. Cine spune
acest mesaj. Vorbește de ciocolată. Spune așa, de-a lungul lui 2025 se pare că, într-adevăr, pentru cei singuri va apărea dragostea, va apărea iubirea în viața voastră. Încearcă să te tratezi cu mai multă blândețe pe tine însuți. Încearcă să te bucuri de lucrurile bune ale vieții, mici, dar bune ale vieții. Fă ceea ce consider că este drept și celebrează fiecare succes, fiecare bucurie, fiecare lucru pe care tu îl reușești, celebrează-l. Da? Nu îl trece cu vederea. Orice lucru, orice succes, fie el cât de mic, are o însemnătate. Da? Așa cum se spune că esențele mici, esențele puternice se țin în sticluțe mici, așa se întâmplă și cu aceste succese, cu aceste reușite pe care noi le dobândim de-a lungul vieții noastre, indiferent cât de nesemnificative ar fi ele de fapt au o importanță. Da? Nu? Și o roată, dacă nu are acel cui, da? O roată de la căruță, da? Dacă nu are acel cui care să țină roata nu va putea merge. Da? E un lucru mic, dar care are o importanță mare. Așa că, dragilor, un an în care voi veți redeveni voi, așa cum bine am văzut, da? Veți ști cum să canalizați, veți ști cum să fiți ponderați, veți ști cum să fiți echilibrați pentru a redeveni voi în varianta voastră cea mai bună. Este un lucru pe care eu îl voi repeta la primele 6 zodii, pentru că se pare că 2025 pentru primele 6 zodii din zodiac vor trebui să facă aceste lucruri, să se redescopere. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc din suflet pentru tot sprijinul vostru. De asemenea, vă aștept, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, nu uitați, cei care încă nu v-ați abonat, eu vă invit cu mare drag să o faceți, nu uitați de like-uri, de comentarii, de distribuiri și cu mult drag vă aștept la următoarea lectură. Până data viitoare, să fiți iubiți, dragilor!